Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Ia uite că am ajuns și la luna lui noiembrie. Luna lui noiembrie, așa că azi voi face lectura generală pentru această lună. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, ca de fiecare dată vă readuc aminte că este totuși o lectură generală. Vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Cei care deja mă urmăriți de ceva vreme știți de ce am pus aceste cărți pe masă. E cât o carte pentru fiecare săptămână întreagă a lunii noiembrie. Dar până să trecem la citirea acestor cărți, vreau să vă povestesc un pic despre aspectele astrale pentru această lună noiembrie. Este un obicei care mi l-am făcut, cred că de vreo 2 luni, și consider că este bine de știut să vedem și aspectele astrale despre ce ne vorbesc. Și avem pentru voi, în mod special, dragilor, în data de 20 noiembrie avem o lună nouă în Scorpion, care ce o să ne îndemne, mai ales pe voi, o să vă îndemne să renunțați, să închideți acele lucruri, acele legături, acele etape, cicluri, ce vreți voi, capitole din viața voastră care nu mai au ce să mai caute acolo, și în felul ăsta să îmbrățișați poate un nou mod de a privi lucrurile, un nou mod de a gândi și poate un nou mod de a vedea viața în general. Desigur, mai avem și o lună plină în Taur, pe 5 noiembrie, care ne va face pe toți, nu doar pe voi, pe toată lumea, tot zodiacul, că e la modul general, da? Să fim un pic mai atenți pe bani și pe legăturile care le avem cu ceilalți, indiferent că vorbim de legături sentimentale sau indiferent că vorbim de legături sociale, interumane. De asemenea, avem pe 28 noiembrie pe Saturn, care în sfârșit iese din retrogradare și se pune în mers direct în Pești, și care, într-un fel sau altul, ne poate ajuta să procesăm mai bine anumite conflicte, anumite tensiuni cu care ne confruntăm de ceva vreme și care colaborează, ca să zic așa, cu luna nouă din Scorpion. De ce? Pentru că ne îndeamnă să ne despărțim, să ne detașăm de anumite situații, de anumite lucruri din viața noastră. Ce ar mai fi important de știut? Un Jupiter retrograd în Rac, care începe cu data de 11 noiembrie și se mai finalizează undeva la anul viitor prin 11 martie. Da, va sta un pic în retrogradare acest Jupiter, marele benefic. Iar ce ne îndeamnă sau ce ne stimulează, ca să zic așa, acest aspect astral, revizuirea, dragilor. Revizuirea a tot ce este, cum să spun eu, a unor anumite proiecte mai vechi, care parcă nu prea mai dă rezultate acum. De asemenea, ne îndeamnă să ne ocupăm un pic de proiectele actuale, să le îmbunătățim dacă e de îmbunătățit, să le perfecționăm, să le ajustăm așa un pic, să le facem o toaletare, da? Cu ghilimele de rigoare, da, la toaletare, la proiectele actuale, da, obiectivele noastre actuale. Vine într-adevăr cu o mare atenționare pe sănătate în această lună. Mare grijă, dragilor, la excese. Nu faceți excese, aveți grijă de organismul vostru, de sănătatea voastră. Încercați să nu exagerați nici cu mâncatul prea mult, nici cu băutura, nici cu fumatul, nici cu nimic care poate să ne facă rău propriului nostru organism. Acum știm foarte bine, nu? Că deja în noiembrie intrăm în perioada de post, pentru postul Crăciunului, și cred eu că e benefic. E benefic pentru cei, desigur, care pot să îl și țină. De asemenea, cu ce mai vine această retrogradare a lui Jupiter în Rac? Păi vine cu posibile întârzieri pe anumite planuri.
și să nu se concretizeze anumite lucruri care în mod normal nici nu ar fi necesitat foarte mult efort din partea voastră, din partea noastră, dar totuși să fie un pic împiedicate, un pic întârziate. Apare de asemenea un interes mult mai mare vis-a-vis de familie și de rădăcinile, de acolo de unde ne tragem, da? Legătura cu familia și cu așa o comparație vis-a-vis de nevoile voastre emoționale, de ceea ce voi aveți nevoie, poate, vis-a-vis de propria voastră familie, în special familia de sânge, da? De unde vă trageți voi. De asemenea, mai am și mai am un Mercur retrograd în Săgetător, care intră de pe data de 9 noiembrie până pe 29 noiembrie și o să ne cam încurce apele la toți. De ce? Grijă la impulsivitate, dragii mei, grijă la impulsivitate. E adevărat că cele mai afectate zodii sunt Berbec, Leu și Săgetător, fiind zodii de foc, mai ales cei care vă știți că aveți un ascendent în aceste zodii de foc. Grijă în mare parte la comunicare, pentru că există această tendință de a răspunde impulsiv și asta poate crea neînțelegeri, poate crea tot felul de tensiuni care nu sunt bune, nu în această lună cel puțin, așa că se cere foarte mult calm, se cere sau o pondere cel puțin pe cât se poate a impulsivității, a răspunsurilor așa negândite sau a deciziilor negândite de asemenea. Acum, dragilor, pe voi, în mod special, toate aceste aspecte astrale, pe voi, mai ales luna asta nouă în Scorpion, poate aduce o puternică oportunitate de, cum am mai spus, de a renunța. De a renunța la ce este vechi. De asemenea, eu aș spune că apare într-adevăr și ceva nou în viața voastră, dar trebuie să existe și această dispunere de a fi dispuși să îmbrățișați ce vine nou în viața voastră. Luna plină din Taur, de asemenea, îți va cere să cam lași tot ce simți că te ține legat, tot ce simți că te trage înapoi și că nu te lasă să evoluezi, nu te lasă să te dezvolți. Acestea pot fi, într-adevăr, pot fi energii, pot fi persoane, pot fi situații, dar pot fi chiar și gândurile tale, care să te țină înlănțuit oarecum în situații toxice sau într-o energie total neproductivă. De asemenea, dragii mei, e posibil ca și acest Mercur retrograd în Săgetător să vă invite, în mod special pe voi, la o introspecție, la o reevaluare a relațiilor intime. Și în mod special, de asemenea, o atenție și o reevaluare, mai ales pentru cei care aveți resurse la comun. Da? Proprietăți la comun, bani la comun, să reevaluați un pic situațiile. Cum, de asemenea, eu aș zice că, așa ca și o ușoară concluzie, cu toate că tot este important, tot ce am spus este important, se pare că trebuie să puneți un pic sub lupă aceste resurse la comun, datoriile, investițiile, pentru că e un foarte bun moment de a vedea, cum să zic eu, de a reuși să rezolvi anumite situații, cum de asemenea e un tare bun moment în această lună de a vă vindeca voi pe voi. Și în felul ăsta să completați acel ciclu al transformării și să vă ridicați de jos. Bun, haideți să vedem ce vine în prima săptămână. În prima săptămână din noiembrie, dragii mei, vine Steaua, un succes garantat. Un succes garantat. Acum trebuie să știți, dragii mei, deja suntem în epoca Scorpionului, am intrat odată cu data de 23 octombrie și mare parte din luna lui noiembrie este a voastră.
Așa că cu această ocazie vă spun la mulți ani de pe acum tuturor celor care vă veți celebra ziua de naștere în această lună noiembrie, să fiți sănătoși, să fiți cum vă doriți voi și să aveți parte de iubire, că eu știu sigur că la voi iubirea, afecțiunea contează foarte mult, așa că tuturor la mulți ani și numai bine. Și revenim la lectura noastră. Avem luna, dacă avem steaua, avem și luna în a doua săptămână, schimbări care vin în viața voastră, schimbări care nu se întrezăreau, da? Nu te așteptai la ele, dar ele vor veni. Acum depinde și cu ce vin aceste schimbări. Și se pare că eu zic că vin cu lucruri bune. De ce? Pentru că deja a treia săptămână avem coșul care vine cu o recunoaștere. Cu o recunoaștere și cu o recompensă pe merit. Pentru ceva ce voi ați făcut. În sfârșit primiți o recompensă. Și avem torța în a patra săptămână care ne vorbește de o dezvoltare spirituală extraordinară, o iluminare care te va face și te va ajuta să înțelegi mult mai bine lucrurile. Și ce se întâmplă de fapt în viața ta? E ca o deschidere spirituală, da? Ca ceva care îți luminează nu numai mintea, îți luminează sufletul. Haideți să vedem și care este energia generală. Cu ce energie intrați voi, dragii mei, din Scorpion în luna lui noiembrie? Ia să vedem. Care este energia, dragilor mei, din Scorpion în luna lui noiembrie? Ia să vedem. Energia voastră este una interesantă. Aveți senzația că sunteți prinși, aveți senzația că sunteți blocați într-o anumită situație. Se pare că există și o lipsă un pic, o mai mare lipsă de încredere în forțele voastre proprii și vă simțiți oarecum neajutorați. Cam asta e energia cu care intrați în luna lui noiembrie, da? Sunteți un pic, aveți o anumită temere să treceți la acțiune, să faceți ceva cu viața voastră, să vă luați anumite responsabilități. Ați început așa, v-ați deschis așa un ochișor, ați început voi să vă cam dați seama cum stau lucrurile, dar încă aveți această, există ceva acolo, o teamă care vă cam dă bătăi de cap și lucrul ăsta să știți că vă blochează să nu vedeți de fapt că ieșiri sunt, din orice situație sunt ieșiri. Dar gândirea asta care te încurcă, gândirea negativă care te încurcă, cumva te blochează. Și încă un lucru interesant, Doamne, că dacă aș putea să vă povestesc, am sta aici cu orele. Dar chiar am avut odată un vis foarte, pentru mine a fost super, super, super real. Și în perioada aia atunci chiar la un moment dat am avut în cap să mă călugăresc. Numai că Dumnezeu a avut alt plan cu mine. Dar aveam într-adevăr un amic, un prieten, un om de bine de la o mănăstire cu care mă mai sfătuiam atunci când mai aveam și o problemă în viață. Și la un moment dat i-am zis, zic, Doamne, uite ce am visat azi noapte. Eu am visat că l-am visat pe ăla cu coarne. Zic, mamă, și ce am făcut? Mamă, și l-am păcălit într-un final. Și la care el, foarte zâmbind așa, mi-a spus, zice, ce se vede, zice, că ai un caracter puternic și ai un înger puternic și ai o tărie puternică, ai o lumină în tine pentru că ai reușit cumva să-l învingi în vis. Și mi-a zis așa, de unde vine ce vreau eu să vă spun. Diavolul niciodată nu se va duce la oamenii slabi. El va ataca întotdeauna pe cei care au spiritul tare. Pentru că ideea nu este să bravo, păi pe ăla pot să-l iau oricând. Nu. Îl ia pe ăla puternic, ăla care are credință, ăla care nu se lasă. Pe ăla îl toacă mărunt, De asta vă spun că văd această energie. Asta e o energie, mie să fiu cinstită, nu îmi place, dar nici nu e vorba dacă îmi place sau nu. Important este că nu este bună. Trebuie să ieșiți din această energie. Odată ce a intrat teama în sufletul, în mintea ta, ăsta aș cam face treaba. Da?
Nu trebuie să vă fie... Teama este perfect normală, este perfect umană și perfect firească până la urmă, dar nu trebuie să o duceți la extrem. Da, trebuie să găsiți, pentru că aveți resurse, și să găsiți portițe, pentru că ele există. Știți cum e? Și la copiii mei le spun: mamă, în orice situație, bă, ți s-au închis toate ușile, te uiți după ferestre. Bă, dacă nu vezi nicio fereastră, cauți, că sigur e o gaură mică. Dar soluții există. Bun, haideți, că nu vreau să credeți că vă cert, că eu nu fac lucrul ăsta. Eu chiar încerc pe cât pot să-mi fac treaba bine aici. Și mulți poate m-ar întreba ce fel de tarot fac eu. Probabil că e un tarot un pic predictiv, dar un pic și terapeutic, cred. Haideți să vedem ce vine pentru voi, ce ne spune tarotul. Pentru voi, dragii mei, din Scorpion. Uite, vezi? Într-un fel sau altul, se pare, energia voastră e una, așa, dar situația în sine, de fapt, pe care voi nu vedeți pentru că sunteți concentrați numai pe negativitate, situația de fapt este una care își poate căpăta echilibru, deci avem moderație. Nu știu, zodia Săgetător sau cei care poate aveți planete importante sau ascendentul în Săgetător, se pare că există șanse de a se rezolva lucrurile. Se pare că voi puteți să vă adaptați la respectiva situație. Nu este ceva dintr-o altă lume. Puteți să vă adaptați la noi locuri, puteți să vă adaptați la situații, la persoane. Da? Puteți evita conflictele și chiar puteți să dați și sfaturi bune celorlalți. Adică sunteți în situația asta, cum ar veni. De asemenea, trebuie să vă spun că, uite, pe planul muncii mie mi-apare, de exemplu, pentru mulți dintre voi, că munca e stabilă, că colaborarea e posibil să fie destul de bună la locul de muncă, că sunt șanse să puteți obține contracte, să puteți obține tot felul de înțelegeri, da? De conexiuni bune. Deci, totuși, situația actuală, eu aș zice că e ceva care pe voi nu vă face să o vedeți, dar ea nu este una dezechilibrată. Mie asta mi-arată cărțile, cel puțin. Dacă e vorba de relație, se pare că există sprijin. Da? Există acea necesitate, poate și din partea voastră, poate și din partea celuilalt, de a sta împreună, de a forma o familie. Pentru alții dintre voi, cred că aici cei singurei sunt un pic mai, cum să spun eu, e posibil ca de ei să fie legată și această stare. De ce? Pentru că apare necesitatea de a fi lângă cineva. Și poate lucrul ăsta vă face să aveți totuși această energie atât de negativistă. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce mai avem noi aici. Hei. Bun. Ce nu prea este în favoarea voastră, dragilor, în această lună, și era de așteptat să nu fie în favoarea voastră, un 10 de spade. 10 de spade sunt acele momente dureroase, acele cuvinte dureroase, acei oameni care ți-au provocat durere, care ți-au provocat stări de proastă dispoziție, de pur și simplu să ai senzația, bă, nu mai pot, deci gata, până aici. Lucrurile astea eu știu că sunt greu de dus, dar nu imposibil, dragii mei. Nu imposibil. Poate că mare atenție, ar trebui să fiți mai atenți în luna lui noiembrie la persoanele care intră noi în viața voastră, sau persoanele care, cum îmi place mie să le spun, sunt papagali, care vorbesc mult și fac puțin și care tot încearcă să te convingă și de multe ori sunt chiar insistenți în a te convinge că, domne, stai așa că trebuie să faci ca mine. Mare atenție, pentru că poți juca un rol defavorabil pentru voi. Da? Mare atenție la anumite, cum să spun eu, când e vorba de bani, da? Dar bani pe care voi îi puteți pierde, mare atenție, pe cum să spun eu, pe încredere, da? Pe persoane pe care voi aveți încredere. Bine ar fi în această perioadă, în limita posibilităților, desigur,
să încercați totuși să nu prea faceți nici că împrumuturi, nici să dați, dar nici să luați. Cumva încercați să vă descurcați așa cu ce aveți. Pentru că e posibil într-adevăr să tot apară tot felul de chestii de genul ăsta negative. Ce mai poate juca un rol defavorabil? O trădare la job. Cineva care poate îți vrea postul și începe și face tot felul de mișculații în așa fel încât să iasă și voi chiar puteți să pierdeți respectivul job. Cumva, într-adevăr, jocurile astea ascunse pe la spatele vostru și faptul că poate apărea și o schimbare destul de dramatică în viața voastră poate juca un rol defavorabil pentru voi. Dar, în schimb, și aici trebuie să fiți atenți, ce este favorabil pentru voi, acest cavaler de cupe. Dragilor, voi sunteți puterea, de la voi vine puterea. Voi sunteți, pentru că e cartea voastră legată de zodiile de apă, da? Mai ales cei care aveți poate și un ascendent într-o zodie de apă, fie ea rac, pești sau inclusiv tot scorpion, da? Că putem avea și soare, dar și ascendent în aceeași zodie. Ce înseamnă asta? Ce este în favoarea voastră? Păi în favoarea voastră este faptul că voi știți, vă intuiți, voi puteți să luați decizii folosindu-vă de intuiția voastră. De multe ori, cel puțin în această lună, poate că nici nu e nevoie să folosiți logica foarte tare. Dar sunteți într-o perioadă în care faceți alegeri reușite. E posibil ca, de asemenea, dacă nu sunteți voi, poate să fie o persoană specială, tot așa cu legături în zodii de apă, care să fie benefică pentru voi în această lună. De asemenea, știu că sună ciudat, puteți să rezolvați anumite probleme, că tot am vorbit de vise, și prin intermediul viselor. Atenție la semne, atenție la numere, pentru că ele vă pot ajuta. Da? Când vă apare deranjant, ca să zic așa, tot felul de numere într-un interval scurt de timp și fără să vrei îți arunci ochii că e pe o matriculă de mașină pe stradă sau că e la ceas sau că e oriunde. Da? Luați aceste lucruri pentru că ele sunt niște semne care vin să vă spună ceva important. De asemenea, ce mai poate juca un rol favorabil pentru voi? Faptul că un proiect va începe să evolueze, va începe să se miște, e adevărat încet, dar sigur. Există poate pentru unii o posibilitate de a avansa pe planul carierei profesionale sau să primiți așa niște oferte destul de bune, destul de avantajoase și voi să le, cum să spun eu, să alegeți bobul de neghină, să știți exact ceea ce e, să intuiți de fapt exact ce este bun pentru voi și ce nu. Voi iară veți avea parte de rezolvarea unor situații, probleme cu care v-ați confruntat poate în ultima vreme, mai ales pe partea banilor, și care sunt mari șanse să se rezolve, da? Sau să înceapă să se rezolve, să mai vină soare și pe strada voastră. Cum de asemenea putem vorbi de cei singurei care, chiar dacă sunt ei foarte necăjiți, pe de altă parte și au această, își doresc să aibă pe cineva lângă ei, poate, iar pot apăra șanse ca poate cineva să iasă în calea voastră și cumva tot ce e defavorabil să se schimbe. Acum, ce puteți voi controla? Voi puteți controla poate o energie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, atât de simplu, că îl puteți controla la modul că nu va putea să facă chiar ce îi dă la gana, așa, cum zic spaniolii, nu va putea să facă chiar așa ce îi place, da? Este cineva care totuși are o atitudine destul de rece vis-a-vis de voi și eu aș zice că poate să nu fie o persoană tocmai plăcută
din anturajul vostru, dar care voi, într-un fel sau altul, se pare că îl veți ține sub control. Acum, dacă nu vorbim de un personaj, putem vorbi chiar de voi, mai ales cei care aveți poate un ascendent într-o zodie de aer. Voi dețineți controlul felului în care vă exprimați opiniile, vă exprimați părerile, vă impuneți vis-a-vis de ceilalți. Și atunci lucrul ăsta vine un pic și cu un avertisment. De ce? Încercați să nu deveniți prea excesivi și să uitați de ceea ce simt ceilalți. Adică să nu vă transformați în acele energii, da, cu un iceberg în loc de inimă, da? Dar voi puteți controla cum vor decurge situația pe partea banilor, iar dacă sunt probleme, se pare că vei ști exact ce trebuie să faci, dacă apelezi la cineva sau pur și simplu îți faci tu un plan de redresare financiară. De asemenea, poți controla într-un fel sau altul cât de dominant ești față de perechea ta. Da? Pentru că apare această tentație, mai ales în relații, de dominare. Da? Și aici se cere un pic de moderație. Cum de asemenea voi mai puteți controla poate comunicarea cu vreun contabil, avocat, cineva care are un statut important și de care voi vă veți lovi probabil de-a lungul acestei luni. În schimb, ce nu puteți controla e inevitabil. Voi nu puteți controla, pentru unii nu puteți controla singurătatea, pentru alții nu puteți controla un refuz, pentru că nu ține de voi. Refuzul la ceva anume poate să fie, nu știu, pe orice, pe parte sentimentală, poate chiar și material sau chiar și profesional. Un refuz nu ai cum să-l controlezi dacă cineva îți refuză ceva, nu? Pentru că nu ține de tine. De asemenea, anumite consecințe pe care nu le veți putea controla. De ce? Alegerea a fost deja făcută cu ceva timp în urmă și acum vin rezultatele. Posibil să fi fost o alegere nu tocmai inspirată din partea voastră și e posibil să vină și să fie timpul în care să apară anumite consecințe. Iar ce nu mai puteți voi controla, o anumită înțelegere care a fost făcută și, din păcate, la care nu mai puteți reveni. Cum, de asemenea, aș mai spune că ce nu mai puteți voi controla, faptul că voi atunci când sunteți răniți profund, sunteți atât de decepționați încât, știți cum e? Eu te iert, dar nu te uit. Și asta cumva, adică nu știu cât de tare, câți dintre voi ați zice, domne, unii ar zice, eu nu iert, domne, eu nu iert, dar nici nu-l uit. Sau nu o uit. Dar în mare parte, de obicei, ca regulă generală, de obicei scorpionii atunci când cineva le greșește, în situații adevărat, destul de rare, pot ierta, dar de uitat nu uită indiferent cum. Și peste asta se pare că cumva tu nu mai ai un control, deci e clar că cine te-a rănit, cine te-a supărat, unii pot avea beneficia de iertarea ta, alții nu. Dar de uitat nu se uită. Haideți să vedem și ce date importante de-a lungul lui noiembrie vin pentru dragii mei din Scorpion. Și avem o noapte cu lună plină. Ia să fiți atenți pe 5 noiembrie, dacă avem prima lună plină în Taur. Și avem așa, într-o noapte cu lună plină, o realizare la nivel profesional, ceva care ori te va face să fii independent din punct de vedere financiar, să nu mai depinzi de cineva anume, are legătură cu data de 1, de 7, de 8, de 17, 19 și 26 noiembrie.
cumva e posibil să aibă legătură cu datele astea, în care, așa cum am mai spus, ceva se va întâmpla. Că probabil de obicei în nopțile cu lună plină, indiferent în ce zodie se află în acel moment, e bine să spui dorințe, e bine să manifesti ceea ce îți dorești. Tocmai de aici și fraza binecunoscută, e noapte cu lună plină. Ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea să ți se întâmple. Da? Pentru că energiile așa funcționează, universul nu poate să discearnă în nopțile cu lună plină ce este bun și ce este rău. Ceea ce noi manifestăm în aceste nopți minunate de-al minteri, cumva se vor duce la îndeplinire. Așa că doriți-vă, puneți-vă, manifestați universului ceea ce vă doriți, pentru că se pare că lucrul ăsta vă poate ajuta la o independență financiară. Mergem mai departe și haideți să vedem și ce caractere de persoane vor fi importante în viața voastră în această lună. După cum știți, înainte foloseam litere. Am zis să facem o pauză și am achiziționat acest pachet de cărți pentru voi. Și avem caracteristici, dragii mei. Avem cineva cu ochi albaștri, cineva care de obicei se poartă un pic așa mai sportiv, cineva poate scund, avem pe cineva cu părul negru și poate chiar și cu un ten brunețel, cineva dimpotrivă, poate cu tenul foarte alb și chiar și sunt acele persoane care, nu știu dacă din naștere sau, în general eu cred că sunt din partea asta, țările nordice, care au tenul foarte alb și chiar și sprâncenele și genele și părul din cap este foarte deschis la culoare. Avem pe cineva care arată ca posibil, pentru că aceste lecturi ajung peste tot. Toată lumea se poate uita la ele și chiar am niște persoane din Statele Unite care sunt sigură că mă urmăresc. Eu lucrul ăsta l-am văzut cel puțin în statistica mea, statistica canalului. Așa că e vorba de un personaj din America. Cineva, tenul alb, da? Un alb american, ca să zic așa. Ce mai avem aici? Eu te-l puneam invers. Avem pe cineva, într-adevăr, cu tenul alb și cu părul alb, dar de vârstă, nu este o vârstă înaintată, este o persoană destul de tânără. Avem pe cineva cu fața ovală și pe cineva cu părul foarte lung și negru. Trebuie să vă spun că în mare parte din ce văd eu aici, sunt mai multe energii feminine în această lectură și pentru această lună. Acum depinde de voi, care rezonează cu voi, ce caracteristici rezonează cu voi. Haideți să vedem și mesajul îngerilor pentru voi, dragii mei din Scorpion, în luna lui noiembrie. Care este mesajul îngerilor pentru voi? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Scorpion. Aur. Dragilor, se pare că luna lui noiembrie ar putea fi indicat, nu știu, dacă aveți obiecte din aur sau dacă aveți, sau să purtați așa culoarea asta aurului, auriul ăla, nu neapărat foarte strident, da? În general, culoarea asta gălbuie așa. Și ce ne spune? Intervenție divină. Hai ce să vezi, ia uite. Dumnezeu îți trimite minuni ca răspuns la rugăciunile tale sincere. Nu știu dacă vă aduceți aminte, cei care mi-ați urmărit ultimele lecturi, chiar am avut, nu mai știu exact care a fost, de ce să vă mint, dar cred că ultimele 2 lecturi la Scorpion, când am răspuns unei doamne. Și la un moment dat, și sunt sigură că v-am spus, pentru că e credința aia care o am și eu în mine, că v-am spus o istorie despre cum s-a împărțit norocul, da? Sau ce calități a dat divinitatea fiecare zodie în parte. Și la un moment dat știu că v-am spus că nu vă pierdeți credința. Nu vă pierdeți credința, pentru că Dumnezeu așa lucrează. Este adevărat că nu este o zodie... E o zodie care în permanență se zbate și nimic nu este ușor și de fiecare dată când de multe ori se întâmplă,
trebuie să vă mărturisesc, se întâmplă să fii jos și după ce că ești jos, mai primești niște șuturi, metaforic vorbind. Dar trebuie să te ridici. Dar igual cum, trebuie să te ridici și imediat apare, deci după ce te transformi, după ce treci și te ridici și renaști și încă o dată și încă o dată și apare dintr-o dată ceva care efectiv îți luminează fața, îți luminează viața. Și se pare că la voi, în luna lui noiembrie, eu mi-aș dori din tot sufletul să fie la toată lumea și să rezonați toți cu acest lucru. Spune așa că Dumnezeu îți trimite minuni ca răspuns la rugăciunile tale. Din suflet vă spun, din experiențele mele, că n-a fost decât una, atunci când eu credeam că până aici mi-a fost și că nu mai am ce să fac, băi, parcă o mână invizibilă așa mă lua de păr și zicea, tu nu, ei, ce faci? Ridică-te că ai treabă, și îmi dădea ceva la care nu mă așteptam. Dumnezeu lucrează prin oameni, că veneau oameni care mă sprijineau atunci în momentul ăla. Oameni care, știți cum e, că sunt persoane care sunt trecătoare în viața noastră, dar ele nu vin degeaba. Ele au un scop bine determinat. Așa că, dragilor, lucruri minunate care se întâmplă pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Cam asta a fost lectura voastră generală, așa, pe noiembrie. O să vedem ce o să vină și pe lecturile săptămânale ale acestei luni. Eu vă mulțumesc din suflet, vă mulțumesc comentariile frumoase și tot ceea ce faceți pentru mine și pentru acest proiect, prin intermediul like-urilor, distribuirilor, faptului că vă abonați. Sunteți minunați, nu am cuvinte. Așa că pentru toți ceilalți care poate nu v-ați abonat sau încă nu sunteți abonați, dacă ați rezonat, dacă vă plac lecturile pe care eu le fac, numai cu aceste condiții, dragii mei, da? Eu vă aștept cu mare interes să vă abonați. Este gratuit, nu costă absolut nimic. Mă, dar dacă nu v-a plăcut, mă, dacă aveți o problemă cu vocea mea, dacă aveți o problemă cu ce spun eu aici, dragii mei, vă rog eu, nu mă mai jigniți. Pur și simplu dați pagina, schimbați canalul, butonul, telecomanda, degetul, touch-ul, stă la voi. Dar nu mă mai jigniți, că m-am săturat de tot felul de persoane care, din frustrările care le-au, habar n-am, de invidie, de ce-o fi, ia uite cum să găsesc inteligente, care îmi scriu tot felul de porcării. Și am și o limită, eu pot să iert odată, dar a doua oară eu nu știu să întorc obrazul al doilea. Nu. Și așa cum mie mi se impun niște reguli, atât aici cât și pe TikTok, cer la rândul meu același lucru. Bun, un noiembrie minunat, la mulți ani tuturor celor care își vor celebra ziua în această lună a lui noiembrie. Să fiți binecuvântați, să aveți sănătate, să aveți parte de tot ceea ce voi vă doriți și fie ca toate aceste intervenții divine să vină în viețile tuturor care au nevoie de ele și care s-au rugat cu sinceritate către univers, către divinitate, către, indiferent ce credință aveți, ca ele să vină la voi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă, nu vă lăsați, dragilor, pentru că puteți. Așa că până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragii mei.